vrut să transmit prin această postare cumva că aș fi antivaccinist sau că mă opun vaccinării, pentru că și eu m-am vaccinat cu toate vaccinurile care sunt acreditate pe piață și copiii mei la fel sunt vaccinați. Problema cu acest vaccin, nici măcar nu vreau să comentez alegerea unora sau altora de a se vaccina sau nu. Am vrut să trag mai multe semnale de alarmă care, sintetizate, ar putea suna așa. Toți oamenii din România și din lumea asta suntem la egali, cel puțin așa se presupune, și facem ce dorim cu corpurile noastre și nu ni se poate impune nici vaccinarea, nici nevaccinarea. Alegerile pe care, sigur că statul este dator să pună la dispoziție instrumentele prin care să previi la un moment dat o boală, medicamente, vaccinuri, cum este în cazul acesta, dar alegerea finală, ceea ce se întâmplă cu corpul nostru, este a noastră. Corect. 2. Aceste vaccinuri, nu vreau să intru în alte detalii pentru că și să explic că, de fapt, s-au modificat definiția OMS la ceea ce înseamnă vaccin, ca să dea, cum să vă spun eu, să pară că e vaccin, pentru că nu este vaccin. Orice vaccin care a fost făcut în lumea aceasta a fost pus pe piață după cel puțin 5 ani de teste și am să vă spun și de ce, pentru că niciodată nu se știu efectele adverse pe termen mediu și lung. Au venit unii și ne-au spus că, dom'le, este o criză și trebuie și nu avem timp și stăm în picioare și acest argument și sunt de acord. Ceea ce eu am reclamat prin această postare este faptul că dacă noi ca adulți, ok, ne putem asuma, avem voie să ne asumăm aceste riscuri, riscurile pentru copiii noștri în condițiile în care acest vaccin nu este dovedit la ora aceasta ce efect are pe termen mediu și lung, nu cred, sau este alegerea mea, ca să fie foarte clar, de a nu-mi expune copilul la niște riscuri cu un produs insuficient testat. Și aici o să mă opresc să nu spun mai multe.